Dacă nu s-ar fi, dacă n-ai fi început meciul ăsta? Sau nu te interesa? Nu era nicio problemă. S-a amânat și gata. Juca practic armata cu poliția, nu? Armata cu securitate, de fapt, că mai era o echipă Victoria care era poliție, dar tot aceeași. Poliție, securitate, aceeași, pe de aceeași parte. Și armata, dar armata, practic, armata, iar deasupra la tot ce înseamnă armată, era și faptul că era și echipa pe care o simpatiza Ceaușescu.